Du-te la măta la casă, la Odorel, da. Ți-a venit mătușa. Nu-ți bouă, va veni mătușa la ăia doi de acolo. Ți-a venit mătușa, fata. Du-te acolo și așteaptă. Vrei să te iau de urechi, să... Dâncă. Fata, n-ai fost invitată la conferința de presă? N-ai fost invitată la conferința de presă. Te rog să părăsești perimetrul, să nu fie poliția. Te rog să te faci. Acolo e locul. Deci eu aștept pe Roxana să coboare. Te rog să pleci pe trotuar. Deci pe trotuar e locul tău acolo. Aha, la mine. Și-o plecat tot. Care e problema? Trebuie să existe o problemă? Ai fost invitat aici? Da. De cine? De către biroul de presă PSD. De unde? Din satul mare. Care e numele dumitale? Contează? Da. De ce? Să apar la gura târgului? Degeaba arătați cu degetul. Mergeți la aia care vă plătesc. E spațiu public, din câte știu. Mergeți la aia care vă plătesc.